Mă percep pe Stella. Culege grâu. Da, frumos. Atât. Atât ți-a arătat? Da, culege grâu. Merge și culege grâu. Merge și culege grâu. E o reprezentare a stării ei actuale sau o imagine dintr-o viață anterioară? E și. Nu-mi face diferența între. Dar e supărată, e tristă, e furioasă, e mânioasă. Aud că parcă cineva o strigă, Emma, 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 din depărtare. Iar roagă să se uite cu atenție și să întrebe cine o strigă. Ce este cu numele ăsta? E numele ei? Mama ei, da. Foarte bine. Dar dacă se oprește prea mult, va fi pedepsită și nu e de dorit să fie pedepsită. Pedepsele mamei sunt foarte aspre. Și aud zicând după aceea, blestem ziua în care m-am născut. Mai bine nu mă nășteam, mai bine nu veneam. M-am săturat de viața asta. Ia uite-te să vedem câta viață este în trecutul ei, că e clar, e vorba de o viață. Înaintea ăștia. Așa. Mama ei o regăsești și în actuala viața asta? bunică. Da, ea a fost mamă în viața trecută, actuala bunică, care nu s-a înțeles. Ce s-a mai întâmplat acum acolo? Ia mergi pe firul vieții să vedem. E ceva semnificativ? Îi percep vreo 7 traumă? frați mai mici Așa. decât ea. Ea e cea mai mare, dar e o diferență vizibilă între ei. Tatăl e mort de curând. Dar în momentul în care citesc în câmpurile ei că tatăl e mort, percep că a avut o amputație de picior. A zice că stângul. Mama a rămas cu 7 copii pe cap. Percep că are un fel de tumoare jos mama ei. E ca și când ar avea uterul ieșind așa în afară, din ce văd. Are niște dureri atroce. Nu spune copiilor, nu-i spune nici măcar ei care e cea mai mare, dar datorită durerilor care le are când pășește, când merge, când face orice, îi creează o stare de nervozitate, o usturime din aia de... o face rea. Asta zic, că boala o bagă în suferință. Exact. Iar ea nu înțelege de ce mama o forjează numai pe ea. Nu poate să înțeleagă, ok, copiii sunt destul de mici, dar nu poate să înțeleagă de ce este atât de rea cu ea. Dar de fapt percep mai degrabă că mama e ca și când parcă știe că va muri, sunt destul de săraci, nu sunt foarte săraci, dar destul de săraci și e ca și când o pregătește pe ea să ia frâiele gospodăriei. Să întrețină familia, da. Exact, dar e prea epuizată și cu vacă și cu porci și văd după deal în spate, văd ca un fel de baltă. În care se duce când și când și aruncă niște bețe de alun să pescuiască. Și cu plantatul, tot ea plantează, adică ea e omul bun la toate pe acolo. E muncită la greu. La greu, în sensul că percep că se culcă ultima și se trezește prima. Și n-are decât 13 ani, văd. Deci de acolo îi se trage toată situația din viața asta. Da? Mai are vreo viață în care a suferit așa? Sau are mai multe vieți de acest fel? Mai sunt câteva în spate în care la fel este între frați mulți, dar cum să spun, e ca și când undeva la jumătate o percep, cum ar fi mijlocie. Dar atenția părinților este ori pe ăștia mari, ori pe ăștia mici. Ei lăsată deoparte. Mai văd în spate dar în multe puncte în spate mai percep
e omorâtă cu pietre, e pusă la zid, omorâtă cu pietre. E acuzată de vrăjitorie acolo. Bine, a avut ceva de suferință în viața asta, da? Hai să ne întoarcem aici să vedem câtă energie a sufletului are. 30. Câte vieți are pe pământ? 362. De unde a venit? Venus. De ce a venit pe pământ? Experimentare, dar și ajutare. Când zic ajutare, îmi arată ca și când e o sfătuitoare a cuplurilor, ca și când unește cupluri, ca și când îi împreunează, ca și când îi aduce împreună. Îi armonizează, îi face să se Exact. înțeleagă, să le crească compatibilitatea între ei. Foarte bine. 362 de vieți. Da. Îmi arată o chestie. După vârsta de 34 de ani, îmi arată. E ca și când face o seră, ca și când actual, ca și când face o seră de plante speciale ca să armonizeze liniștea și să aducă compatibilitate între parteneri. E ca și când combină energia ezoterică prin plante. Deci ăsta ar fi talentul ei și în viața asta, ceea ce a făcut în trecut și ceea ce, probabil, misiunea cu care a venit ea pe pământ. Corect. Să înțeleg. Foarte bine, Amalia. Foarte bine că vrea să știe. De asta tot simte că vine și se apropie ceva măreț. Doar că îi trebuie confirmare, spune spiritul ei. Nu are încredere în ea absolut deloc și este prea frică de oameni. E și normal în situația ei. Da, la cât a suferit ea în trecut, în care a fost criticată și... Da, oamenii au produs foarte multă suferință, spune spiritul ei. Da. Deci asta trebuie să facă bun. De acolo o să-și ia energia și de acolo o să aibă succes și o să se simtă bine. Și iată că deja un punct este elucidat. Hai să vedem. Bun. Hai să întâi să chemăm contractele, să vedem cu cine i-au pus piedici în realizarea acestui scop al ei cu care a venit pe pământ. Stella, te rog să ne permiți și dai și tu comandă ca acum în fața noastră să vină toate entitățile pe care le-ai întâlnit, cărora le-ai dat acceptul să-ți extragă energia, să soarbă energia, care te-au manipulat, care te-au împiedicat să-ți faci misiunea cu care ai venit pe pământ și să te desfășori în libertate. Și cât număr până la 3, toate entitățile și toate formele, toate creaturile, cu toate contractele pe care le-ai făcut cu ei, înțelegerile mentale, verbale, de orice fel, să vină acum în fața voastră, cât număr până la 3. Absolut toate. 1, 2, 3. Acum sunt aici, acum, în fața voastră. Să ne spună. 7 contracte principale mi arată. Da. Restul scopii și holograme ale contractelor respective. A venit primul, a venit Iahve, a venit Azazel, a venit Lucifer și Ra. În toate văd că se specifică frica. În toate se specifică comparația. În toate se specifică datul la o parte. Insațietate, involuție, cerc.
Să se învârtă în cercul ăsta la nesfârșit, da? neputință, gol, iar frică de iubire, lipsa iubirii, abandonul, epuizarea și matrixul. Mhm. Bine. Stella, îți imaginezi, cum vorbeam mai înainte, îți imaginezi un foc purificator pe frecvența corespunzătoare pentru a arde toate contractele tale. Și la comanda mea, cât număr până la 3, absolut toate contractele cu copiile și punctele sub punctele, hologramele, se ard în acest foc purificator. Pentru totdeauna, din scoarță în scoarță. 1, 2, 3. Acum. Absolut toate se ard. Pentru totdeauna. Dorești să fii liberă și îți exprimi intenția asta. Dorești să-ți recuperezi toată energia purificată. Dorești să experimentezi de acum încolo cu sprijinul sufletului și al spiritului tău în totală libertate. Încet, nu te grăbești, ușurel, pentru că poți și o să înveți și o să știi. Hai să vedem dacă au ars toate și dacă au plecat toți. Da. Foarte bine. Stella, cum te simți? Ai perceput ceva? Da, doar că în imaginație mi-a venit așa un foc de mare. Așa, așa. Foarte bine. Ce-ți vine să ai încredere în corpul tău, să știi că atunci când îți vine o imaginație, să o crezi, să nu o negi. Dacă e benefică, o iei și o dezvolți și îi mulțumești sufletului, spiritului. Dacă e neplăcută, înseamnă că nu e de la tine, nu e pentru tine și ai tu puterea și prin comanda ta fermă, care spuneam că este lege pentru corpul tău, spui anulezi, decrezi. Și cu asta te-ai ușurat și ai scăpat fără prea multe griji. Acum, să mergem să permite Amalie să te scaneze, Stella, și să vedem ce ți-au lăsat aceste creaturi ca programe, ca implanturi în corpul tău, ca blocaje, ca emoții, că iată, prin manipulare ai ajuns la în această situație. Că dacă erai liberă, ajungeai departe până acum. Să vedem ce blocaje, ce implanturi ți-a lăsat în primul rând. Percep un sigiliu în zona, are acțiune pe chakra gâtului, pe inimă și pe plex solar. Iată ce ți-a pus. Da. În momentul în care se activează sigiliul ăsta, percep că îi oferă un fel de tremur în zona stomacului. E ca și când ceva trepidează în pieptul ei. Ea simte în momentul ăla, dacă este înconjurată de oameni, simte că din partea oamenilor vine către și că ea din și cauza simte. lor are emoțiile respective. Exact. Dar înăuntru ei, de fapt, în realitate, îi activează frica de oameni. E mecanismul special făcut ca să îi coboare energia prin această emoție. Da, foarte bine, Amalia. Scoatem și ardem un focul purificator acum. La cap, spre ceafă, nici în ceafă, nici în vârful capului. Undeva acolo. Văd ca un fel de plăcuță inserată, prinsă în 6 șuruburi. Asta îi provoacă câteodată tensiune în cap. Acționează foarte mult pe chakra ei coroană și pe al 3-lea ochi. În sensul că are flash-uri de vedere, are flash-uri de încărcare, dar după aceea e ca și când se extompează. Asta o împiedică și informațional, neuronal, să se dezvolte prea mult. Tocmai de aceea își face planuri, după aceea, adică percep la un moment dat,
sinapsele ei cum încep să se formeze și dintr-o dată e ca și când, deci ele cresc, se formează și dintr-o dată le văd că îngheață. Și după aceea, hop, se retrag înapoi. În plan fizic e ca și când își face planuri, se pornește cu avânt, asta văd când se formează sinapsele astea, și după aceea, dintr-o dată, parcă și uite ce și-a dorit. Da, ca să nu și le îndeplinească. Bun, curățăm și acolo, eliberăm. În urechea dreaptă are ca un fel de cască, ca un fel de cască din asta prin Bluetooth, de aia rotundă, băgată acolo. Asta are acțiune asupra vocilor umane, dar cum să spun, nu tuturor vocilor, ci vocilor care are mai multă importanță pentru ea. Asociază unele voci cu unele emoții care le are în ea de joasă frecvență, dar atât voci cât și timbre vocale. Percep că la unele voci masculine îi afectează foarte mult mânia și nevoia de a fugi. La alte voci îi afectează foarte mult nevoia de a se ascunde, nevoia de a sta supusă, nevoia de a se face mică. La unele voci feminine percep că îi suprimă foarte mult asta, cum îi spune, sindromul de inferioritate. Exact, da. Dar și de asta se simțea gelozia. așa și de asta o certau toți. Când Exact. Da, da. Și vâjit parcă auzea în urechea câteodată. Așa. Și vâjit parcă auzea în urechea dreaptă câteodată. Aha. La ficat a avut un implant, este rămasă doar amprenta. E tot ca un fel de fapt nu, parcă ar fi fost un triunghi, așa percep amprenta asta aici. Avea legătură cu scârba, greața, cu dezgustul, dar nu dezgustul ăsta de mâncare. Da. Față de viață, anumite de persoane. anumite situații, de persoane. Exact. Nu splina, bila. Îi percep ca niște bile, dar nu sunt implanturi, sunt mai degrabă, zici că e lichid din aia, nu sunt nici pietre. Zici că e lichid din ăsta. Viscos. Ca plastilina, exact, da. Da, îs rotunde. Era o formare, probabil. Peste ani se pietrificau. Cam exact, așa. se făceau cam pietre, așa încep. Da. Asta e, în corpul fizic, îi îngreunează aproape tot. De asta se simte grea câteodată, de asta se simte balonată câteodată, de asta se simte fără putere câteodată. Nu simte bucuria vieții. Da. Îi conferă o tristețe aparte, o seriozitate aparte. Văd foarte multe frici la exterior, în ambii rinichi, dar și în vezica urinară și în splină. Foarte multe frici de viitor. Iar astea sunt formate din pântecul mamei, aș spune și preluate totodată de la mamă. Frica de viitor, frica de viață, frica de oameni, frica de stabilitate, frica zilei de mâine, frica de unele mâncăruri, frica de unele băuturi, frica de alcool. Foarte multe frici. În spate, în ambii rinichi.
în spate îs ca niște nanobiți care când și când parcă ar fi petarde din alea care face poc și activează fricile în ambii, știi? Exact așa, ca floricele alea, poc și activează. De multe ori, sigur a constatat că stă la masă sau stă să se uite la un film și parcă dintr-o dată parcă se enervează, parcă nu-i convine, parcă e frică, parcă se duce să numere banii, parcă frici din Apar astea stările astea, da. inopinante, da. E pregătită să le scoată pe toate, da? Le Toate fricile. scoate, Așa. le scoate, altfel nu ajunge la nanobiții respectiv din spate. De acolo și nevoia de a urina când are emoții foarte des. Și am ajuns la... Având niște chisturi ovariene, îi percep niște amprente pe ovare. A fost și hibridată, totodată văd. Și, da, 3 fetuși care ambii sunt în spatele ei, ambii stă acolo. Îi ține foarte mult pe vinovăție, pe regret, pe tristețe și pe victimizare. Să scoată toate aceste emoții, să le destructureze în energie pură și să elibereze acești fetuși, să meargă în drumul lor, acolo unde este cel mai bine. Una la mână, copiii nu au fost pregătiți să vină. Deci nu au fost, apropo, sunt unii dintre frații ei din viața respectivă. Deci una la mână n-au fost pregătiți să vină în viața asta și 2 la mână s-a brodit, e ca și când ea s-a autoprogramat din viața aia, cum mai bine nu mă nășteam chestii de-astea, știi? Adică ea în viața aia și-a dorit foarte mult să fie singură, foarte singură și-a dorit să fie. Pentru că trăiește cu impresia, îmi spune, că în momentul când este într-o mare de oameni, toată lumea profită de ea. Așa că cum au profitat de familia numeroasă, ca să o folosească la maxim. Da, că e în familie, că e între prieteni, că e oriunde ea se așteaptă și cu siguranță cred că a observat, îmi spune și acum. Deci și acum când mă duc undeva, parcă mă simt folosită, parcă nu pot să stau ca lumea, tot timpul trebuie să fac câte ceva, împotriva voinței mele de multe ori. Da, iată, vezi, emoția și gândul, informația cum rămân, Stella, dacă nu le acceptăm și nu suntem mulțumiți, atunci se țin după noi până când le acceptăm și le eliberăm. Da. Acum nu poartă ranchiună copiii, mai degrabă așteptau să fie eliberați. Îți 2 fete și un băiat. E ca și când... Pe o parte îmi spun că au fost supărați că i-a menținut în câmpul ei, că nu i-a eliberat. Prin supărările astea, da? Prin victimizarea asta și prin vinovăția care și-a autopropus-o, că spune că nu toată vinovăția și victimizarea este preluată. Mai mult și-a creat-o și ea din neînțelegere. Și le-a și creat, dar și le-a și amplificat. M-am dus înapoi să mă uit la ochi. Nu văd nimic la ochii ei. O să mă întorc la spate. Una la mână are cordon cu bunicul, scrie pe cordon. L-a atras în câmpul ei tot prin victimizare, tot prin plâns, e ca și când l-a văitat o perioadă. Că a stat cu bunica, e soțul acelei bunici, da? Da, e ca și când, deci prin victimizare,
prin milă, prin multă compasiune, l-a atras, l-a ținut o perioadă în câmpul ei. Ar mai fi stat în câmpul ei, dar a fost luat. Da, ea s-a înțeles bine cu el și probabil că S-a s-a tot gândit la înțeles el. și Da. i-a cerut să-i devină protector, îmi spune spiritul ei. Lucru care nu s-a permis. Într-adevăr, sunt unele suflete care părăsesc 3D-ul și li se permite să stea lângă cei care au rămas, dar sunt foarte puține sufletele astea și trebuie să aibă conștientizare foarte ridicată ca să facă lucrul ăsta. Nici de cum nevoie, nu după nevoie, după conștientizare acceptă să-i lasă, nu? După conștientizare și, cum să spun, în spiritul ei spune că trebuie să nu aibă atașamente atât de mari de materic, nu de persoane, de materic. Că altfel se confundă și face mai mult rău. Exact. Se confundă cu matericul și se implică prea mult. Și îmi spune Interesant. că sunt foarte multe persoane care în momentul când decedează anumiți membri ai familiei, e ca și când stă în câmpul lor și hop, dintr-o dată membrii familiei respective parcă încep să aibă poftele de viață care le-a avut cel care a murit. Iar ei nu realizează lucrul ăsta, dar poftele de viață pentru materic. Că percep din câmpul celui decedat care se află... Percep, din comportamentul dar îi și celui manipulează. decedat. Exact, îi manipulează. Aha, am înțeles, deși se obișnuiește să facă și așa, da. Pentru că ei, da, dragii de ei nu prea știu ce și cum se comporte acolo când se văd. Din stomac, din coloană, foarte multe larve și paraziți astrali văd că se scot mulți. După umeri, la fel, sunt ca niște norișori prinși de ea, de mâinile ei, de umerii ei și de zona coccisului. Au greutate norișorii ăștia, dacă mă exprim bine, în sensul că îi conferea dureri în fizic. Se dezintegreze acum pentru totdeauna. Se elibereze de toată această povară, aceste greutăți mentale, emoționale, de orice fel, amintiri din trecut. Orice ar conține acești nuștișori să se destructureze acum, să se lumineze. Are ca niște lipitori, dar arată mai degrabă ca niște râme pe piciorul stâng. De acolo și frisoanele care le simte toate pe piciorul ăla, de acolo și senzația de rece pe piciorul ăla. Are și pe piciorul drept, dar nu îi percep că în fizic i-ar da vreo senzație, frustrare. Da. În schimb, percep ca niște papuci. Nu-mi dau seama dacă este plastic sau dacă este de asta, cum îi spune, cum îi spunem, ca un fel de material, ca un fel de plasă. Deci nu, chiar dacă pun mâna, parcă nu simt. Ți-am zis dacă e material sau dacă e plastic. Orice ar fi, ăsta ei, nu sunt planturi. Îs ținuți de ea, sunt niște papuci special pentru ea, spune. I-a primit de la o persoană foarte dragă, dar nu vrea să-mi dea detalii. Dacă e din viața asta, dacă e din altă viață, spune că pentru ea e sentimental. Au ajutat-o să meargă un pic mai bine, mai drept, să o protejeze de... Nu, au ajutat-o să nu mai simtă tăieturile și pietrele pe care călca. Dacă deci asta îmi spune că
de când îi are, nu mai simte cioburi, nu mai simte, e ca și când nu mai mergi de sculță, știi? Da, nu mai incomodează greutățile În vieții. schimb, Mi-a dat o informație importantă pentru ea. chakra rădăcină este foarte blocată. De acolo nu simte că avansează, de acolo nu simte împământare, de acolo nu simte material foarte multe. Comunicarea cu toate viața materială. insatisfacțiile ei materiale de aici vin. Acum că mă uit din față, dar din jos în sus, niciun centru energetic de al ei nu merge bine, nu funcționează bine. Toate sunt spre blocate, adică sunt, abia se mișcă, dar parcă se mișcă în reluare și atât. Păi nu mai era epuizată, nu mai avea energie deloc, după cum spunea. Nici S-au culoare. blocat, da. Nici culoare, nici viteză. Adică abia dacă ar fi un necunoscător al culorilor centrilor, n-ar putea să-i deosebească pentru că sunt foarte amestecați. Dar au așa niște culori vagi. Pale, da. Și a avut și niște elementali în câmpuri, văd. A avut și niște gnomi în câmpuri, văd. Aș spune că a avut și interferențe de dragon. Aș spune. Aș spune 15%, nu mai mult. Pentru că e, cum să spun, dacă pun mâna pe amprentă pe câmpul ei, nu mi-arată. Dar la cum văd forma, îmi pare foarte cunoscută. Tocmai de asta nu sunt sigură de dragon, dar... Deci are un amestec de ADN, da? Nu, n-are treabă. Nu, n-are treabă dragonul cu câmpurile amprente ei. doar? Da, amprente doar. Amprente ca și când a fost în câmpurile ei, a avut interferențe. Au trecut pe acolo sau au fost cândva? Am înțeles. Acum când m-ai întrebat de ADN, are și sirusian. Dar și uman. Cât la sută are uman? 10. Puțin. Da, și energie avea puțin așa. Sirusian, uman și ce ai mai zis? Venusian. Venusian, da, ai zis la început. Bun. Nu mai percep nimic. Foarte multe cordoane, stringuri. Dar doar din viața asta. Da. Da, câte vieți de suferință a avut și a creat. A avut ocazia să-și creeze. Și egregoarele au un impact foarte puternic asupra ei, percep. Da, i-a determinat comportamentul. Sigur că da. Și a creat astfel tot felul de comportamente, de neputință, de neaia. Nu mai avea încredere în ea deloc. Bun, s-a curățat tot, au plecat și feții, s-a deconectat de la tot și toate, acum de la linii de potențial de suferință. Pe îmbrâncele are foarte multe. Pe folosință, pe utilizare la adresa ei are foarte multe. Pe toxicitate și pe aciditate văd că are mai de desubt. Da, tot îmi vine să zic dacă are sângele încărcătură toxică. Are. Să-i curățăm sângele, da. Are, dar nu merge acum să îl curățăm. Nu, da, tot de asta am așteptat să vină momentul și mi-era că uit, de-aia am zis acum. Bun, egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare?
Da. La egregoare se pare relevant să spun. Singurul egregor, hai să zicem bun, care oarecum o ajută, este egregorul familiei ei. Adică al ei, ea cu soț și copil. Deci mă refer familiei ei. Da, e un egregor benefic. Oarecum. Oarecum. Adică oricum se deconectează și de la asta. Dar știi că sunt și egregoare. Ok, ți-a și alea energie, dar măcar alea te ajută, știi? La ceva. Dar la ea, ăsta este singurul care o ajută cât de cât. Restul erau toate dăunătoare, înțeleg. Bine. Sacrificiu, pierderi dat la o parte, dezamăgire, neputință, faliment, datorii, adică... Da. Pierdea la greu energie de ceva timp. Bine, s-a deconectat de tot și toate acum pentru totdeauna și își propune sufletul ei să-i amintească minții să-și mai dea comandă de deconectare. Stella, din când în când, la o săptămână măcar, dai o comandă fermă, mă deconectez de la toate egregoarele, conștiințele colective, astralele inferioare, liniile de potențial de suferință, acum pentru totdeauna, sunt liberă, sunt în siguranță, sunt protejată de sufletul și spiritul meu. Uite, acum îți creezi pe linie de potențial tot ce-ți dorești tu, să ai încredere în tine, să fii puternică, să-ți asculți sufletul și spiritul, să-ți educi mintea să aibă încredere în corpul tău și în simțurile tale, venite de la suflet și spirit, să ai relația perfectă, sănătatea perfectă, relații inclusiv cu bunica ta, cu care ai situația pe care o ai, tot ce-ți dorești tu, casă, serviciu dacă vrei, copilul, relația cu toți. Așa, hai să vedem acum, Amalia, cordoanele cu persoanele pe care le-a cunoscut în această viață și care mai trăiesc și sunt încolegate cu ea. Chemi, Stella, în gândul tău toate persoanele pe care le-ai cunoscut de când erai la școală, colegii, apropo de emoția de la poezia respectivă, colegii, profesorii, toți care te-au auzit atunci față de care ți-ai creat vinovăție, vecini, colegi, prieteni, de oriunde. Întâlniri, la petreceri, la așa, unde ai fost, cu toți. Și te destructurezi tot ceea ce ai creat greșit, toate aceste emoții neplăcute pentru tine și ei, la adresa lor, cu gândul, cu vorba și cu fapta, îi rogi pe ei să facă la fel și îți imaginezi aceste cordoane cu toată lumea pe care sufletul și spiritul tău acum le-au văzut și au chemat pe toți aceștia în fața ta. O fac oricum automat. Dar e bine să ai și acceptul minții tale, de asta vă tot întreb și pe voi ca să rugați mintea să accepte toate aceste schimbări, să vă fie și vouă mai ușor de modelat și de educat mintea în sensul ăsta. Dai comandă să destructurezi tot ce ai creat așa și cureți cordoanele și în acest fel i-ai iertat, i-ai eliberat, i-ai acceptat, te-ai eliberat și tu și fiecare sunteți pe un cu totul alte drumurile personale pe care voi vă doriți să mergeți cu încredere și siguranță și care sunt benefice pentru voi. Și tai toate cordoane. Și să ne uităm, stai așa înainte să tăiem cordoane, că tot mereu uităm. Da, să te uiți la soțul ei, compatibilitate, să te uiți la copilul ei. 89 are compatibilitate cu soț. E completare. În schimb, bunica o percep foarte nefericită, foarte neîmplinită. Cea cu blestemele, da? Da, cum să spun... E nemulțumită din viața trecută, că i-a fost greu. Dar are și ea. E ca și când n-a simțit împlinirea, în adevăratul sens al cuvântului. Tot timpul i-a lipsit ceva. Atât de mult suferă pe interior încât simte nevoia să se răzbune pe toți. Pe toți.
dar nu-mi dă senzația că ar avea ceva cu vreunul în mod special. Pur și simplu parcă strigă după ajutor, parcă strigă să primească iubire, atenție, afecțiune, știi? Da, nu-și dă seama că prin comportamentul pe care îl are, de fapt primește exact invers ce are nevoie. Da, Și de aici se amplifică, în general, viață după viață, suferințele. Că nu acceptăm starea pe care o avem și nu amplificăm în loc să o anulăm. Asta este o mare, mare dilema oamenilor. iar colegii și profesorii și vecinii și absolut toți restul, în afară de mamă, e ca și când toți spun că i-au oferit și îi oferă ceea ce cere ea. Mhm. Da, deci se oglindește în ceea ce are în interior. Cu Da. alte cuvinte. Ce ești, aia primești. Da. Mama o Da. văd tristă. Tristă, dar oarecum blajină. Are o blândețe aparte femeia asta. E ascunsă. E ca și când își ascunde tristețea. Mhm. Vrea să facă, dar nu poate. Nu-mi spune, citesc pe cordon, vrea să facă ceva, dar nu poate, ceva o reține. Mhm. Bun, să te uiți și la copilul ei, are doar 7 ani, dar vrea să fie sigură că botezul s-a dezlegat, că toate câmpurile s-au curățat, că toată informația s-a destructurat, pentru că la botezul copilul a avut o criză, după botez a avut până în ziua de astăzi stări neplăcute și sperieturi și Da, pentru că la agresiuni. botez Ce percep s-a că întâmplat? a văzut exact entitatea care a venit să-i pună capac, să-i închidă chakra coroană. Și tocmai de aceea a rămas cu frica aia, cu spasmele alea, cu groaza și teroarea aia, de aia și tresărea în somn. Pentru că văd că tot timpul vedea cum entitatea aia vine și îi pune mâna pe cap. Entitate care arăta exact reptila, care arăta ca o reptilă. Urât, cu spume, sigur, și copilul s-a speriat, nu? Și rece la atingere, cu ghiare. Plus că ea blocată, potențial. Corect. În momentul în care vrăjitoarea i-a descântat, Așa? e ca și când i-a schimbat reptila cu altă reptilă, dar reptila care a venit nou a schimbat tactica. I s-a arătat cam ca un îngeraș, i s-a arătat luminos Mai și blând, ca să nu se sperie. nu i-a mai produs frică copilului. Era de așteptat asta. Bun. Cu sarcini le-am văzut, cu bunica am văzut. Bun, mergem mai departe acum. Tăiem cordoanele, acum că am terminat de analizat. Fetița e în regulă, da? Ai ceva să ne spui despre fetița ei? Este încă în câmpul ei? Băiat. Ce este, Stella? Băiat. Băiat. Băiat, da. S-au tăiat. Așa, dacă e ceva. Nu, nu e nimic din ce ar trebui să știe în mod special. Este un copil ok, e în câmpul ei, o susține, dar eu în locul ei aș avea puțină grijă pentru că îl percep, nu e empat, îl percep mai degrabă, nu știu dacă sună bine, absorbant. Adică îi preia toate stările ca să o salveze pe ea, dar copilul nu știe să le alchimizeze, nu știe să le metabolizeze, nu știe să le transforme sau să le transfere mai departe. Iar lucrul ăsta îi va dăuna, îi va crea stări de nervozitate și aceleași frici față de oameni. Curățându-se mama, câmpurile mamei, va avea și el influența asta a liniștii și a stării de bine, probabil. Se va curăța la mama, dar mama cu timpul se va reconecta din nou la conștientul și la subconștientul colectiv sau la egregoare și le va prelua. Eva trebuie să învețe să deconecteze, asta este. Corect. Pentru că toți trebuie să facem asta, nu numai ea. Sau eventual să-și ridice frecvența.
Atât de mult spune încât... spiritul ei, nu chiar atât de mult, să-și găsească bucuria sau liniștea sau armonia interioară și atunci nu va mai face priză. Să nu se mai ferească de oameni, să facă tot posibilul să vadă partea pozitivă în oameni, ca să atragă pozitiv către ea. Deci nu neapărat trebuie să stea cu gândul tot timpul pe frici și pe credințe limitative. Dacă își găsește bucuria, acceptarea, armonia în interiorul ei și face tot posibilul să vadă în cei din fața ei aceleași lucruri, nu vor mai avea prindere în câmpurile ei. Pentru că depășește frecvența aia joasă și nu o să mai lipește de ea. Corect. Dacă stăm cu frica, aoleu, să nu mă conectez cu programul nu știu care, cu egregorul nu știu care, cu conștiințul colectiv, cu aia, Corect. coborâm și ne speriem și fără să vrem ne conectăm. Deci să avem preocupări înalte, plăcute, benefice, frumoase, să râdem, să ne facem bucurii din orice. Așa, unde eram, s-a deconectat, am tăiat legăturile cu toate persoanele în viață și chemăm și transgeneraționalul să curățăm cordoanele, Stella, și să îi eliberăm și să te eliberezi de ei. La fel, rugăm sufletul, spiritul tău să cheme toate persoanele din familiile trecute pe unde ai călătorit și ai transmis stări neplăcute cu gândul, vorba și fapta, să curăți toate aceste cordoane acum pentru totdeauna. De oriunde, de oricând ai făcut legături cu ei. Bunici, străbunici, din moși strămoși, toate familiile pe unde ai experimentat în viețile trecute, dai comandă să se curețe cordoanele, să șteargă câmpurile, să te eliberezi și să îi eliberezi, transmite-le și informația, să-și caute sufletul și spiritul ca să fie în siguranță și să-și trăiască experiențele în mai multă încredere și armonie. Și dacă vezi ceva deosebit, ne spui, apoi te ascultăm. Bineînțeles. În primul rând, tatăl ei este foarte mulțumit de unde a ajuns, de cum a ajuns, de cum s-a transformat. Este fericit. Îi spune că o vede din când în când. Îi spune că primește unele mesaje pe care ei le transmite. Uitându-mă mai în spate, exact cum ți-am spus la început, are sânge țigănesc pe transgenerațional. Și de la mamă și de la tată. Într-adevăr sunt mai în spate, dar percep sânge țigănesc de ocultă. Deci au fost vrăjitoare destul de puternice. Au colaborat și cu gardieni, percep, dar au știut să încheie, să facă schimbul și să încheie colaborarea cu ei. Bun. Acum să-i dăm comandă să pună stop, Maria, să nu mai preia cumva ea sau copilul ei, sau nepoții, sau cineva, să aleagă ea. A încheiat Au încheiat ele, adică cum să spun, atât de puternice au fost ca vrăjitoare, încât au făcut ritualul, au dat schimbul, au stopat. Înainte să obișnuia, din toate timpurile s-a obișnuit să se folosească vrăjitoria. În mod normal, din ce percep eu, uitându-mă puțin la ea, are toate șansele să preia din harul lor de atunci. Să preia harul, da, puterea. Adică dacă s-ar apuca de magie, să spunem, nu vorbesc neapărat de ocultism. Dacă ar începe să practice magia, da, că sunt în feluri variante de a practica magie, ar avea mari șanse de reușită. Da, în varianta nouă să se ocupe de tratamente cu energie sau alte... Tot pe plante, tot prin plante. Sau uite, pe plante, energia. Pentru că o încântă. E ca și când i-am făcut un reminder, zic bine, ca și când i-am reamintit. Remember, da. E ca și când era ceva în ea care știa că e pentru ea, dar nu știa ce. Nu știa scopul. În sensul că nu percep vrăjitoare cum erau străbunicile atunci în ocultismul ăla, magia neagră, o percep îmbinând programatul plantelor.
Deci tot prin plante Mhm. o văd făcând magie. Adică să nu apeleze la entității la care s-a Nu cu apelat înainte, invocări. să facă prin puterea sufletului și spiritului ei, să aleagă plantele cu energie benefică, în scop benefic pentru oameni. Da, Asta corect. înseamnă în actualitatea noastră. Bine. Acum să tai cordoanele și cu ei, dacă am făcut tot Le-a ce trebuie. curățat, le-a tăiat. Foarte bine. Spiritul ei zici că e acolo. Da. Conexiunea cu energia pură a Pământului, Stella, hai să îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie pură care cresc, se adâncesc în centrul Pământului și întâlnesc sfera aceea mare, strălucitoare de energie cu care te conectezi prin centrul tălpilor tale acum, cu toată iubirea, recunoștința și mulțumirea față de Pământ, de susținerea Pământului, din toate experiențele tale până în clipa de față. Și rămâi conectat atâta timp cât experimentezi pe Pământ. După aceea îți propui acum că te vei deconecta când vei părăsi această viață, ca astfel încât să fii liberă și puternică. Acum însă, până atunci, ești permanent conectată cu energia pură a Pământului. Și corpul tău se umple acum de această energie, de această frecvență, toate golurile rămase după curățare. Și simți această vitalitate a Pământului, puterea Pământului. Te umpli de această energie, de plăcută frecvență, care îți dă liniște și siguranță. Până în centrul capului tău și de acolo un alt fascicul de energie se extinde în jurul tău și caută frecvența sursei pure și conștiinței universale de unde ai plecat și îți amintești, îți găsești toate memoriile cu care vii înăuntrul tău, toate calitățile, toate capacitățile, toate valorile, puterea ta, voința ta, iubirea ta adevărată, încrederea în tine, libertatea ta și toate care derivă de aici. Te întorci înapoi cu ele și îți activezi, am zis, toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrezi cele 3 părți, suflet, spirit, minte. Cap. În cap. Foarte bine. Să accepte mintea ei, să lucreze, să colaboreze. Punctele le-am verificat. Hai să curățăm casa, extindem energia, dăm o comandă centrilor energetici să se recupereze în ritmul și în timpul corespunzător nevoilor și posibilităților ei. De asta fac și toxicitatea din sânge și Așa. aciditatea. Da. O sită energetică și purificând toate aceste substanțe negative, toxice, și le eliminăm în adâncul Pământului sau în Univers, care se vor transforma în energie curată, pură, strălucitoare. Da. Bine. Câmpurile la fel, curățăm orice amprentă a trecutului, le reglăm, le reorganizăm după culoare, formă, mărime, mergem mai departe în casa ei și la fel curățăm informațiile trecutului, energia stagnantă în câmpul ei, în obiectele ei, în spațiul ei. Un portal îi închide, da. Da, un portal. Da, îl percep ca într-o debara, ca într-o baie. Are influență în tot ceea ce o privește. Tocmai de aceea ea aude predominant pași în care se scârție, turi, curent, lucruri care se mișcă și așa mai departe. Da, dacă ei veneau, circulau pe acolo. Am închis, am sigilat. Și jumătate din mașină percep că îi curăță. Foarte bine. Curăță, uniformizează și încarcă cu noua energie curată, liberă, de iubire adevărată, de echilibru perfect. Și robinetul abundenței să-l deschidem dacă este închis. E găurit. Pierde pe acolo, prin găuricilele. Pe acolo îi se strecoară, pe acolo îi mai vine câteodată.
Ah. Mhm. Acum îl deschide, dar cu cât își activează armonia interioară, spune spiritul ei, cu cât intră mai mult în armonie, cu cât acceptă și nu mai privește oamenii ca pe un pericol real la adresa ei, cu atât mi-arată ca un trandafir, așa, cum începe de la Bobocel? de la bulb. Din rădăcină, Da, că la ea era cum cazul chiar din rădăcină. exact, cum se ridică, devine bulb și înflorește. Spune că, într-adevăr, unii umani sunt răi prin natura și prin comportamentul lor, dar ea trebuie să facă tot posibilul să vadă părțile bune în ei, astfel încât e ca și cum îi programează, e ca și când activează în ei părți frumoase. Își face un bine atât ei cât și umanilor pe care îi privește. Și o altă chestie, insistă să zâmbească mai des. Inclusiv când este singur acasă, insistă să o vadă zâmbind mai des. Da, ca să ții spiritul lângă tine, trebuie să ai frecvență înaltă, Stella. Nu pleacă, spune spiritul ei, doar îl întristează. Mm-hmm. Îi De când sunt transmite împreună? starea, Așa? dintotdeauna sunt împreună. Wow! Asta e mare lucru, că au reușit să stea împreună. Hey, să-și mai scoată și ea ce mai are emoții, inclusiv rezistența la schimbare, dacă o are. În gât și în cap. Foarte bine. Fricile de tot felul, neputințele. Plămâni, ficat, rinichi, picioare. Vinovățiile. Tot. Așa, regretele. Plămâni. Victimizare, gât, abdomen, zona pelviană și de la genunchi în jos. Nemulțumire, neputință. Tot așa. Îndoială. Zona abdominală. Și orice suferință pe toate planurile, plus frica. Nu-i mai scoate. Așa, bun. E suficient, a scos destule, felicitări. Să vedem ce mai avem. Cât la sută s-a recuperat energia suflet? 100%. Conștientizare? 79%. Metabolizare? 14 zile. Așa. Cum te simți, Stella? Mă simt parcă așa ușoară. Se simte schimbarea față de cum erai înainte de sesiune, zici? Acum mă simt exact ca atunci când merg cu picioarele pe iarbă. Bun. Să ieși mai des și să conștientizezi exercițiul ăsta ca să-ți întărești împământarea, știi? Legăt conexiunea cu pământul, ca să te simți energică și puternică. Te-ai regăsit în descrierile Amaliei? Da. Chiar în toate. În toate? Da. Foarte bine. Ce ține de cap, la emoții, mă ia cu dureri de burtă, parcă vreau imediat la toaletă. Aha, deci toate stările astea ți le-ai regăsit. Da. Bun, acum nu o să le mai ai. Reci. Aha. Ai simțit ceva când s-au scos, când s-au curățat? Ai perceput lucrul energetic, ca să zic așa? Foarte relaxat acum. Bun. Deci s-a simțit efectul, așa că nu mai contează ce și cum. Foarte bine. Acum dacă ne dai acceptul de publicare. Da? Ne dai acceptul de publicare? Da, da. Mulțumim. Și dacă mai e nelămuriri sau întrebări, noi am atins toate punctele pe care le-ai zis. Cred că ascultând o să-ți dai seama că am atins tot, chiar și mai mult de atât, o să înțelegi decât ai Desigur, vrut. voi mai asculta și o să înțeleg mult mai bine. Doream să întreb referitor la copil. Într-adevăr, așa și este. Când mă vede tristă, mă întreabă, de ce ești tu tristă? Dar ești tristă din cauza mea? Dar eu am făcut ceva? Parcă se oglindește de multe ori în
Păi simte vinovăția, vezi emoțiile tu? mele. Și Da, vinovăția ta în care trăiai. Se simte și el vinovat. Nu nimic, s-a curățat acum. S-a curățat câmpul tău, să se curețe și el ușor, ușor, să nu te grăbești. Să ai răbdare, să aștepți și să ai încredere în lucrarea pe care ai făcut-o. Amalia, dacă mai ai ceva de spus, dacă nu închidem aici. Nu mai am. Da? E ok, Stella, da? da. Bine, dragilor. Vă deconectați de tot și toate. Închidem aici. Tăiați toate legăturile și tăiați toate amintirile.